Salutare băieți, sunt din nou cu voi aici și astăzi am să-i arăt lui domnul Ioan o montură de staționar pentru șalău. M-a rugat frumos și i-am promis că eu o fac. Domnul Ioan, în primul rând vreau să vă spun că nu este punctul meu foarte staționar. Această montură o cunosc de la un bătrân care pescuia pe un lac de la mine din apropiere de Reșița, se numește Secu, un lac foarte mare. Și eu tot timpul când mergeam la pescuit, eu îl găseam pe el acolo. El pescuia acolo la staționar. Bineînțeles că această montură eu am modificat-o un pic. El o făcea pe fir decât cu un singur pește și plumb. Eu am modificat-o un pic. Eu sper să vă fie de folos. Eu am să vă arăt cum se procedează. Eu rare ori când mai stau peste noapte la pescuit, eu pescuit la jig până pe la vreo ora 12, după care arunc această montură în apă. Haideți să vă arăt cum să o faceți. Aveți nevoie de un fluocarbon, da? Acesta este un 0,45, adică 25 de libri, e un fluocarbon foarte tare. Luați fain frumos fluocarbonul și îi faceți aici o buclă. Vedeți, i-am făcut o buclă. Cam atâta. După care țineți fain frumos cu mâna aici și matisați aici. 1, 2, 3, 4, 5, de 6 ori e suficient. După care firul de jos îl treceți prin bulca care ați matisat-o. Da? Ceva de genul. Puneți aici ceva să stea mai fin. Și acum trageți fain frumos. Și până aici e gata. I-ați făcut această... E făcută bucla. Tăiați partea de jos. După care aveți aici una, da? Acum, aici aveți nevoie de arc. De ce pun acest arc? Să nu vină acest fir peste firul principal, da? Arcul îl luați de la brichetă, da? De la brichetă luați un arc. Băgați arcul, băgați firul prin arc, cam ceva de genul, da? Și acum îi punem un stopper. Punem fain frumos stopperul. Și ducem stopperul până la arc. Cam așa arată, da? Dacă dumneavoastră vreți să stea firul mai așa, mai puneți un arc. Luați, v-am mai spus, de la brichetă. Tot așa îl băgați și îi puneți în față stopper. Aveți un stopper acolo și încă unul. Și acum ea trebuie să fie mai încoace. Da? Se poate vedea. O lăsăm așa. Haideți să-i mai băgăm un stopper. Dacă faceți cumva firul ăsta mai mic, atunci îi puneți decât un arc. Dacă îl lăsați mai lung, îi puneți două. Ca să știți. Îi băgăm și aici stopperul. Dacă vedeți că se înconvoie arcul, trageți un pic de stopper, da? Îl puneți decât în gură. Atât. Acum, luăm fain frumos acele, ceva de genul pentru albitură, da? Acestea îndoite în partea dreaptă, cum mă uit eu acum, da? Sunt niște aci foarte ascuțite și foarte bune. Luați fain frumos și legăm acul. Eu mai mult de 4 nu dau pentru că fluocarbonul e destul de tare și atunci nu... Puneți un pic de scuipat.
tăiem surplusul. Și până aici montura mea e făcută. Acum, în partea asta la altă, mai punem un ac. Deci aveți o montură cu, cum ar veni, cu 2 pești. Îi mai punem un ac. La fel e procedura. Legăm acul. 1, 2, 3. Domnule Ioan, până aici e în regulă. Da? Aici vedeți că aveți până în față cam vreo 80. Ca să puteți să și lansați, nu lăsați firul ăsta mai lung, este clar. Da? Și atunci îl tăiem fain frumos de aici. Îi punem un vârtej. I-am pus și vârtejul. Până aici e regulă. Domnul Ioan, acum puneți plumbul. Plumbul vi-l puneți după preferințe, da? Eu vă arăt decât un plumb care eu îl folosesc și la Texas. Este un plumb glonț. Îl folosesc și la Texas, da? E plumb. Și acum urmează să-i facem finalul și eu îi mai pun și o bilă ca la Texas. Îi pun prima oară, am o agrafă foarte mică, că eu sunt mai cu chițibușuri din ăștia mici pe finețe, mie îmi place foarte mult. Dar e foarte rezistentă, ține 18 kg forță. O pun fain frumos aici. După care dumneavoastră dați pe monofilament sau pe textil, abar nu am. Dar eu vă arăt cum e procedura, da? Băgăm acest glonț și eu îi pun ca la Texas o bilă. Ca multă lume mă întreabă de ce nu pun stopper la Texas. Pentru că bila asta face un sunet, imediat o să vă arăt. Acum urmează să legăm agrafa. Aici, 1. Domnul Ioan, cam atât ai, vedeți? Șalăul când a mușcat, el practic se duce cu ea, o lăsați, așa știu că se face. Lăsați să se ducă și după aia îl înțepați. Domnul Ioan, cam atât am vrut să vă arăt. Eu sper că această montură să vă fie de folos și aș fi foarte bucuros dacă ați prinde pe ea și m-ați scrie și mie pe canalul de YouTube cum că a funcționat această montură. Înainte să închei, am și eu un mesaj de la un băiat care mi-a dat aici pe YouTube și scrie așa: frate, știu că și Șalău Păstrăvu sunt cei mai buni pești și căutați. Nu se prea omoară lumea după biban. David, te cred, nu te contrazic absolut deloc. Pentru că lumea nu mai are interes, pentru că sunt foarte mici bibanii, adică noi, practic, și probabil că suntem singura țară din Europa care încă mai avem pescuit industrial și, practic, nu l-am lăsat să crească, da? Bibanul să crească la maturitate maximă, îi trebuie cel puțin ani, 10 de ani, să ajungă ca un astfel de exemplar, da?
Și atunci lumea chiar nu mai are interes. Te cred. Te cred, nu te contrazic, dar păcat. Pentru că bibanul e un pește foarte frumos, din toate punctele de vedere, și de pescuit și de absolut tot. Cel puțin pe mine, de când sunt aici în Germania și am început să pescuiesc la el, pe mine m-a fascinat loviturile lui, da? Cum lovește și senzațional. Dar păcat că la noi nu se mai găsesc astfel de exemplare, sunt doar pe Bicaz, am mai văzut prinși de 40-45 și rare ori. Așa eu dacă mă duc și îl caut o zi întreagă, tot lovesc unul de 40. Dar asta e situația. Băieți, eu atât am vrut să vă arăt, vă doresc la toată lumea fir întins și veniți cu cele mai frumoase capturi și ne vedem probabil la un nou video pe canalul de YouTube. Vă mulțumesc tuturor, fire întinse cu respect.